Bine v-am găsit la un nou vlog. Eu sunt Sonia și eu să vă face un nou videoclip foarte special. Astăzi, fraților, reacționăm la muzica lui Bibi. Pasta chiar o știu, adică pe bune. Și o să mai facem un videoclip. Dacă se strâng 10.000 de like-uri sau 100.000, nu știu cât vreți voi, dați like. Și poate facem partea a doua când o cânt. Nu știu exact. Așa că asta este melodia. Mă vedeți și pe mine aici. Așa, hai să începem. Da. Abonați-vă și dați like. What the fuck? Ok, nu știu de ce face așa, dar în fine. Dați like și abonați-vă dacă nu. Știi că te-am văzut pe strada Unirii, la numărul iubirii. Simți că-mi dai un vibe ciudat. Ce fain. Cred că inima mi-a stat când valul de iubire și atâta fericire m-au prins de parcă aș fi zburat. Dependent de un zâmbet am ajuns, e când se aude piesa noastră la apus. Dansez cu inima ta și ea dansează cu a mea, e timpul se oprește, ritmul ne unește. Dansez cu inima ta și ea dansează cu a mea, nu ne desparte, mas un pie ne bate. Oh, na, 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 oh, na, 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 O știu pe fata asta, cred că e sora sa. Sigur e sora sa. Hey boy, tu cine te crezi? Johnny Depp sau altul? Ce face primul pas? Cerin inimile fetelor. Hey boy, ajungi periculos ca un erou simpatic. Îmi vezi tot sălbatic, ești cute când îmi zâmbești așa frumos. Dependentă de un zâmbet am ajuns, iar când Asta e Antonio Pican. piesa noastră la Nu știu exact, a fost fata asta cu o grămadă de băieți. Dansează cu a mea, ne unește. Dansez cu inima ta și ea dansează cu a mea, ne desparte, un pie ne bate. Frumoasă și Bibi. Nu am ce să zic. Mă dau pe scaun. Ok. Dansez cu inima ta. Se ascunde și dorcat, iar oposele se atragă. Dansez cu Inima ta. Dansez cu inima ta și ea dansează cu a mea. Se unește, ne unește. Dansez cu inima ta și ea dansează cu a mea. Sora sa are iubit. Ok. Ok. Dați like. Abonați-vă. Dacă nu vă abonați și nu dați like, mă las de YouTube. Adică nu glumesc. Vedeți și voi că nu glumesc. Mă las de YouTube. Stați că m-am amețit. Așa. Cam atât a fost acest vlog. Dacă v-a plăcut, lăsați să vă abonați, să dați like dacă nu mă las de YouTube. Dar în fine. Pa, pa! Alo, cum opresc camera asta? Pa! Dați like! Că mă las de YouTube!